salutare, bine v-am salutat, fraților, nu uitați să dați un like și să vă abonați, fiindcă astăzi vă voi prezenta cum să vă instalați Fortnite. Probabil voi știți că... Pardon, m-am încurcat. Brawl Stars este ăsta, I will find you. Voi arăta astăzi cum să instalați Fortnite, Brawl Stars modat, mă tot cu Fortnite modat. O să vă arăt și cum să vă instalați Fortnite modat, dar mai încolo, până acum am ajuns la Brawl Stars. O să intrați pe asta, pe asta scrieți Nulls Brawl, nu dați pe niciun link de mai jos, dați pe primul link. Așteptăm. Iar o să vă arăt aici developerul și aici dați pe click here. Dați foarte bine, click here. Dați la descarcă. Iar să vă apare aici. Și până atunci hai să vă arăt și un nou joculeț pe canal. O să mai avem mai multe jocuri. Dar până atunci cred că o să se poate să jucăm meciuri. Foarte, foarte fain, îmi place despre fotbal. Eu ador fotbalul. Mi s-a instalat. O să vă apare reclame. Eu nu o să dau asta, fiindcă este reclamă copyright. Deci da. Cred că este copyright. Acum mi s-au auzit puii mei. Habar n-am. Hai să intrăm. I-am pasat jucătorului. Aici o să pasăm jucătorului ăsta. Da, foarte frumos acest joculeț. Nu e cu bani, nu e cu bani, puteți da. S-a instalat, nu ni s-a instalat. S-a instalat. Bun. După aia dați pe el. Dați la instalat. Și o să așteptați puțin să vă instaleze. Până ce să vă instalează, nu știu ce o să facem. Fiindcă gen... Da, nu știu ce o să facem. Cred că o să stăm. Cel mai probabil. Hai bă, toată. Vă durează puțin. Eu o să închei asta și o să revin când mi se instalează. Pa, pa.